Salutare, băieți și fete! Acesta este al treilea meu videoclip de pe acest canal și astăzi nu o să facem cam nimic, o să vorbim că de aia nu am mai postat pentru că n-am ce și n-avem oameni. Căutăm oameni pentru roleplay care să facă roleplay, care să facem videouri așa pe YouTube și pentru mafie, că acum suntem puțin rău și ăștia nici nu prea intră. Deci, dacă vă interesează o mafie și aveți peste 50-60 level și trageți cât de cât ok, scrieți aici și după aia vorbim pe TikTok. Și se caută și oameni pentru roleplay cu mașini tare, ar conta și asta. Și am văzut că am făcut 5 abonați, vă mulțumesc foarte mult. Hai să am crezut un număr pentru că am pus să nu mai se strice, dar lasă. Și vă mulțumesc pentru 5 abonați și hai să ajungem la 100 să facem un podcastul ăla cu noi. Dacă nu putem. Dar putem, să putem dezvoltați. Hai să mă apuc. Și cam atât a fost acest videoclip. Eu am fost Thomas și vă mai aștept pe canalul ăsta. Stai, mă. Și cam atât a fost acest videoclip. Vă pupă Thomas. Pa!